Întrebarea din episodul trecut era de unde vin acești oameni groenlandezi care le-am spus după locul unde s-au așezat. Înainte de evenimentul cu Noe Potop, cei care erau curați înaintea lui Dumnezeu, li s-a spus să se refugieze și să intre pe unde apucă. Tehnologii aveau și acest lucru. S-au instalat, așa cum am spus, sub calota glaciară în Groenlanda. Acolo sunt caverne în gheață, dar și în pământ. Le mai amenajează după nevoi să-și asigure locul de trai. S-au refugiat de acum 40.000 de ani. Acești oameni trăiesc 750-800 de ani. Sunt iubăreți, au perechi stabile toată viața. Puiul de om este crescut până la perioada echivalentă grădiniței. Un an de la noi echivalează cu ori 10 la acea populație. Au avut grijă de oamenii rămași pe pământ, le-au transmis informație impresionantă și au făcut ceva bun. Noi le spunem genii. Deja i-am categorisit ca ceva aparte. Ei sunt la fel ca și noi, dar mai pozitivi. Sunt și care au călcat strâmb, că nici Satan nu doarme. Venind din cunoaștere, el nu se joacă. Ucide de-a dreptul. Știe că omul a fost creat să ia locul univers și se oftică. Ființe ca mari sfinți care aveau credința curată au avut grijă să păstorească popoarele. Apoi savanții aduc elevilor științe ca fizica, filozofia, artele. Bach, care compune muzica stelelor, primită prin bucla groenlandezilor, Beethoven, Diesel, Eminescu, Einstein, Grigorescu, Herodot, Shakespeare și mulți alții. Americanii au făcut școli de genii pe bandă în Europa de Nord, școli din Norvegia, Danemarca, Germania, Anglia. Tribul celților au un traseu curios. Ei vin din India până în Europa și sunt civilizatori. Comunicau cu oamenii ghesturilor, primeau instrucțiuni pe unde să meargă, să predice cuvântul sfânt. În secolul trecut se accelerează etapele de dezvoltare, nefiind sincrone, se puteau ajunge repede la conflicte care au fost și stimulate, să se poată schimba ordinea lumii și controlul la maxim. Două războaie generalizate au fost cam mult. Intervin groenlandezii prin regele nostru, pe atunci tânăr, să pună capăt nebuniei. Faptul că am ieșit cam prea șifonați din război mi se datorează și nouă. Am trădat pe apostolii neamului, el am trădat pe rege, lăsând statul satanic să-și facă de cap. S-a blocat pentru un timp povestea, dar prea târziu omenirea a intrat în era atomică. Până data viitoare, țineți minte sloganul nostru: minte sănătoasă într-un corp sănătos.